Am revenit în direct, așadar, spuneam, un eveniment în premieră mondială la Nașu TV. Mai nășim ceva. Domnul Horneț, ați înțeles despre ce e vorba? Nu. E în engleză, că deocamdată se lansează din America către toată lumea. Și ca să înțelegeți despre ce e vorba, o să vedeți, sau auziți în câteva clipe, o avem la telefon. Dar înainte de a spune pe cine am la telefon, să-i liniștesc pe prietenii și acționarii noștri, Maria Ioja, Vlad Buzea, Luminița Coardoș Pușa din Londra. Cărțile sunt aici, vi le-am luat. Deci stați liniștiți. Și acum o avem la telefon și spun același lucru, că are o carte cu autograf de la Mihai Neamțu, pe Luminița Simon din Chicago. Hello, Chicago! Hello! Din nou Chicago. Am auzit acum o lună de zile pentru prima dată aici online pe Nașu TV. Acum a doua oară și cu un eveniment special. Da, pentru că este vorba de lansarea unei platforme în premieră mondială și o platformă, o idee originală. Și hai să vedem despre ce e vorba, pentru că domnul Horneț abia așteaptă să fie primul, dar nu să fie primul, pentru că Nașu TV trebuie să fie primul pe platformă și poate domnul Horneț să fie numărul 2. Ascultăm. Așa. Bună ziua la Chicago. Întrebări. Da. Și o să fiu într-un dialog cu tine. Consider că internetul a schimbat lumea? Da. Bun. Consider că mașina de spălat a schimbat viața femeii în treburile casnice? O, da. Mult. Așa. Am putea continua cu exemplele. Trăim într-o lume foarte dinamică. Toate instrumentele acestea ne ușurează viața și putem să fim fericiți pentru asta. De ce? Pentru că viața noastră devine mai simplă și noi câștigăm timp, bani și energie. Toate aceste resurse care sunt limitate și care putem să le direcționăm spre alte scopuri. Și ar fi ideal dacă ne-am putea permite să le direcționăm mai mult spre familie, spre copii, spre activități frumoase. Bun. Am început asta pentru că voi face o afirmație care va părea foarte îndrăzneață, dar așa eu. Nu pot să arăt altceva decât sunt. Te rog să păstrezi această emisiune în arhivă, pentru că peste un an de zile vreau să probăm toate afirmațiile de azi. Această platformă, Euro for USA, va revoluționa viața emigranților care au venit din Europa și trăiesc acum în America. Mă refer nu numai la români, mă refer la toate naționalitățile. În Chicago și în arealul suburbiile Chicago, sau mai bine zis în statul Illinois, oficial trăiesc 150.000 de români. Neoficial pot să spun că sunt peste 250.000. Da, da, confirm. Hai să vorbim despre polonezi. 2 milioane. Peste 2 milioane. Hai să vorbim despre italieni, francezi, croați, bulgari, ruși. Atenție, este un segment imens. Da, hai să îi cuprindem și am cuprins în Europa. Deci, repet, platforma Euro for USA va revoluționa viața emigranților. Într-un singur an. Într-un an facem proba. Revoluția a început azi.
Despre ce e vorba concret, ca să înțeleagă toți telespectatorii noștri care sunt în toată lumea și sunt și pe profilul acesta și telespectatorii noștri, românii de pretutindeni, au prieteni polonezi, sârbi, bulgari, nemți, francezi și așa mai departe. Bun. De acum o să îmi cer scuze dacă voi folosi anumiți termeni în limba engleză și care își pierd din valoare dacă aș forța să-i traduc în limba română. Ok. Deci va fi un pic bilingv. Romgleză, romgleză. Romgleză, exact. Deci, sloganul nostru este The First Ever Community Network and Directory for Europeans Living in America. Deci noi în primul rând creăm o comunitate, o platformă de relaționare și o vitrină, un mall, mare mall pentru toate business-urile în care patronii sunt europeni care trăiesc aici în America sau pot să fie companii din Europa care vor să se lanseze pe piața americană. O să ziceți, ce caut eu în America? Pe lângă faptul că noi o să-i creăm, o să-i facilităm expunerea, promovarea, canalul, vizibilitatea, da? Mai mult decât atât, să nu uităm că aveți un segment căruia să vă adresați în America. Segmentul vostru, românii. Suntem peste 2 milioane de români sau mai mult? Da, undeva puțin mai mult, chiar români, considerându-i și pe românii care s-au născut în America. Așa. Noi suntem obișnuiți cu niște produse, suntem obișnuiți cu niște servicii. Și în foarte multe cazuri, de exemplu, eu nu doresc să apelez la produse și servicii americane sau asiatice, pentru că nu mi se potrivesc. Da? Deci... Am nevoie de produse din România și trebuie să mă rog de unul și de altul, nu decât în România să-mi aduci mie asta și asta. De ce să nu creăm o platformă și să ajutăm ca aceste produse să ajungă ușor în America și să prospere și firmele din România? Deci, ca să înțeleg, practic, acest mall uriaș virtual creat pe platforma Euro 4 de la 4 USA cuprinde servicii, bunuri oferite de americanii de origine europeană, dar și de europenii care vor să se lanseze pe piața americană. Exact. Acesta este segmentul, să zicem, de business. Dar cine trebuie să-i vadă? Trebuie să-i vadă persoanele fizice. Deci noi punem împreună cererea și oferta. Omul și produsul, omul și compania, omul și un serviciul. Da? Foarte tare. Pentru că va fi inclusiv oamenii pot să-și pună anunțuri, pot să își aici iar vine un aspect foarte semnificativ de ce ziceam că noi creăm o comunitate. Îți dau un exemplul meu. După 5 ani de zile, foarte multe obiecte, foarte multe lucruri, nu mai am nevoie pentru că îmi permit mai mult. Și aș vrea să le donez. Foarte mulți vin la începutul perioadei de emigrare, au nevoie de ajutor, poate nu au bani să-și procure sau le este scump, da? Da. Deci este și pentru aceasta un canal de comunicare, pentru donații, pentru
Tips and tricks, ce este asta? Iar vă dau un exemplu ca să fie mai ușor de înțeles. Oferte, de exemplu, la bilete de avion. Eu observ că o anumită companie din Europa, nu dau nume, face luna asta oferte la biletele de avion între Europa și America. Da? Eu mi-am cumpărat bilet foarte ieftin, dar aș vrea să spun și altora să profite de această ofertă. Am înțeles, deci practic este un fel de Facebook, să zicem, exact, al celor care au interese comune de aceleași origini, ca să spun așa, pentru că noi europenii avem un tip de comportament în Europa și în America. Și, de exemplu, domnul Hornet, dacă vrea să emigreze mâine în America și intră pe platforma asta, găsește toate informațiile, corect? Tot felul de sfaturi, tot felul de... Deci, pentru că este această comunitate de primire, da? Doi, domnul Hornet, dacă vrea să apuce de afaceri în America, dacă nu te învață cineva, îți rup gâtul, rapid. Domnul Hornet, practic, poate să afle de acolo toate sfaturile și poate să-și promoveze și invențiile fabuloase pe care le are în România și care se chinuie de ani buni să convingă guvernul român și nu o să reușească, dar în America cu siguranță va găsi businessmen interesați, nu, să preia aceste invenții și să le pună în aplicație chiar acolo în state. Corect? Înțeleg bine? Exact. Chiar pot să anunț cu ocazia asta că platforma și un club al oamenilor de afaceri. Cu câteva clicuri poți să ai acces la informație, să-ți găsești un avocat, un contabil și așa mai departe, absolut orice. Da? Și trebuie spus că nu e doar pentru români, fiindcă e pentru toți din Europa, înțeleg, da? Deci toți polonezi, sârbi și așa mai departe. E în engleză, dar e și în română? Momentan, pentru prima lună, va fi în engleză, iar în momentul în care vom fi mulțumiți de tool-ul de traducere instant, va fi în toate limbile europene. Da? Acum este parțial în 14 limbi. Bun. Avem ambiția să putem să fie integral. Întrebare, pe orice vrea să știe omul, da? De la mine, la domnul Hornets, la cei care ne urmăresc, pot găsi date pe info@euroforusa.com, da? Aceasta este o adresă de e-mail în care eu sau colegii mei o să răspundem la toate e-mail-urile pe care le primim. Perfect. Toate de întrebări. Lansarea site-ului, platformei, mall-ului va avea loc chiar pe 4 iulie? 4 iulie, adică mâine. Așadar, de mâine ora, ce ora? Americii sau a României? Americii. Bun, deci asta înseamnă că undeva mâine pe la ora asta sau puțin mai târziu se va lansa platforma mall-ul care se cheamă www.euro4, adică Euro4USA.com sau .com, da? Corect? Exact. Bun. Și ca să o denumim mai simbolic și mai simplu, este platforma Știe tot pentru tine. Eu vreau atunci să mă gândeam, l-am dat să cedez ca gazdă, să cedez locul întâi domnului Hornets, dar nu-l las. Vreau să fiu primul beneficiar al acestei platforme, fiindcă vreau să mă fac cunoscut cu Nașu TV în toată America, în rândul comunităților de origine europeană. De ce? Fiindcă dacă ne ajută Dumnezeu din toamnă sau din iarnă, vreau să subtitrez în engleză emisiunile
Nașu TV, astfel încât cei care ne văd în America să poată să ne urmărească, fiindcă engleză știu tot să citească, mai ales dacă vorbim de europeni. Dacă vorbim de alții, ăia nu prea știu să citească în engleză. Corect? Deci eu asta vreau să mă fac cunoscut în toată această comunitate, că Nașu TV va fi bilingv, da? Da. Va fi bilingv pentru o lună, ulterior vor fi toate cele 14. Nu vorbeam, eu vorbeam de Nașu TV. Vreau să pe platforma Euro 4 USA sau Euro 4 USA vreau să facem cunoscut acest lucru, că noi o să emitem în America și putem fi recepționați și că ne pot vedea și polonezii, și ungurii, și cehii, și francezii, și nemții, fiindcă vom subtitra, vom scrie, vom traduce toate emisiunile postului. Domnul Horneț, vreți să fiți numărul 2? Să rămână, doamnă, felicitări pentru această inițiativă, o interferență între noi și dumneavoastră, între noi și europenii din America, este binevenită, sprijină pe toată lumea, așa consider eu că ne ajută pe toți. Referitor la locul 1 și locul 2, în istorie s-a mai întâmplat să fie 2 pe locul 1, adică 2 medalii de aur în Da, bun, domnul Horneț, bun comerciant, dar întrebarea acum, bănuiesc că nu e gratis, nu? Nu e gratis. Nu e nimic gratis pe lumea asta. Orice muncă trebuie să fie răsplătită. Dar pot să vă spun că vor fi oferte pentru primii 500, este foarte important, pentru că primii 500 vor fi de fapt nașii și nașele site-ului, vor fi niște clienți preferențiali față de care vom avea o relație specială ani de zile. Deci vom aprecia faptul că au fost alături de noi de la început. Pe site o să aibă toate avantajele afișate pentru cei primii 500. Mă gândesc și eu la ceva, să sprijinim și Nașu TV, să nu primească chiar degeaba așa locul întâi, să sprijinim. Și mai vreau să spun ceva, dar dacă vin primii 1000, că s-ar putea să năvălească. Acum, eu am pățit-o, de ce spun asta? Am pățit-o cu acționarii. Când am lansat televiziunea, au venit primii 300 de acționari, până în 300 și tot așa, cum să spun, eram mândru, eram fericit, dar m-am trezit după aia că veneau și alții și îmi spuneau, zice, Dumnezeu, să nu faceți diferența acum, zice, noi adevărat, zice, eram mai neîncrezători și de-aia am așteptat să vedem dacă aveți succes. Deci există și această categorie de public, dar s-au dovedit mai mulți și mai bănoși cei care au venit din valul 2. Deci ce facem dacă vin primii 1000? Sugerați ca să se facă înscrierea într-un anumit timp și nu un număr de Care ar fi timpul? Timpul până când vin primii 1000? O zi, o săptămână, 3 zile? Primul venit, primul servit, suntem americani. Aici are dreptate Luminița. Noi gândim europenește. Deja cei care trăiesc acolo de foarte mulți ani e altceva America. Și aici nu mă bag. Luminița, cum zici tu? Gata, nu mai dau sfaturi. Concurențial, apreciem cei care sunt atât de isteți încât să simtă unde este business-ul, unde este locul lor, unde sunt partenerii alături de care să își crească veniturile și business-ul și până la urmă este un premiu. Pentru cei isteți, ăsta este premiu. Pentru cei mai puțini și mai leni, vom mai avea premii, dar premii mai slăbuțe pentru locul 2, pentru următorii 500, pentru următorii 500 mai slăbuțe și uite așa. Până la urmă va fi un preț normal al pieței, dar oricum prețurile noi le vom regla să fie accesibile tuturor. Absolut tuturor. Da, aici trebuie spus că eu trebuie să fiu de partea ta, să spun gândește ca în America, pentru că încă eu nu
înțeleg tot ce e în America. M-am prins de politică și ați văzut că am luat premiul întâi, da? Deci la politică în America m-am prins încă de anul trecut când am făcut Nașul TV USA de 4th of July. Uite, avem aceeași zi de naștere, Nașul TV USA cu Euro 4 USA, tot pe 4 iulie. Și am dat concurs, domnul Horneț, am concurat cu toți cei din România, cu toți fraierii din România care ne spuneau ei cum o seasă Hillary și așa mai departe și Luminița recunoști, da? Am luat premiul întâi, a ieșit, cine am zis? Coroniță. Da. Premiul întâi cu Coroniță. Da, așa că sunt... Lucrul trist este că ești și pe locul 1, și pe locul 2, și pe locul 3 pentru că ești unicul. Este trist și asta o notez. În același timp. Asta o să o notez că e foarte rară. Deci Nașul, asta poate să fie de promo. Nașul TV este și pe locul 1 și pe locul 2. Tot podium. Da. Da, e și trist, cum ai spus, e și o mândrie pentru noi, iar eu efectiv sunt onorat să fiu primul pe această platformă, în numele tuturor colegilor mei, în numele tuturor acționarilor noștri, în numele celor care cred în schimbarea României în bine, în numele tuturor celor care luptă, nu doar stau să mănânce semințe, și care coboară din case și contribuie și ne susțin zi de zi ca să existăm. E o mare onoare și am și eu curajul să spun ceva. Pun pariu că într-un an de zile facem revoluție în rândul europenilor din America, în sensul că vor putea compara o televiziune care emite de la București cu garbage-ul și toate televiziunile mizerabile care emit în America, mă refer la marile, așa zise, marile canale de televiziune, iar Nașul TV va dezbate subiecte de larg interes, inclusiv pentru polonezi, cum o să fie niște ediții speciale după vizita lui Trump în Polonia, care începe pe 6 iulie și așa mai departe. Mulțumim mult de tot, Luminița! Baftă! Nu te las încă, așa? Îmi pare rău, dar mai am câteva lucruri de spus și nu putem opri aici. Știi că eu am multe de transmis. 1. Faptul că ai spus mai înainte, trebuie să ne transformăm din spectatori în actori ai propriei noastre vieți. Nu mai putem sta deoparte, nu mai putem ca alții să ne hotărască soarta. Mai departe. Această platformă se lucrează la ea de mai mult de un an de zile, dar evident nu putem să luăm în calcul toate aspectele, toate provocările care pot apărea pe parcursul funcționării în real. Pentru aceasta o să rog toți vizitatorii platformei noastre ca în primele săptămâni să aibă îngăduință. Este exact ca o mașină care o scos din fabrică și trebuie să-i faci rodajul, să-i poți face adjustment-ul. Și să vină cu sugestii. Să vină cu sugestii, exact. Pentru că, dar să știi că se va întâmpla, pentru că eu sunt convins că vor fi primii 500. Asta e simplu, vor fi primii 500 și aceștia sunt oamenii care în general au simț antreprenorial, miros oportunitățile și sunt oameni care cu siguranță vom contribui, că deja sunt acolo, vom contribui cu tot ce avem mai bun ca după un rodaj platforma asta să funcționeze impecabil. Deci aici stai fără grijă. 2. Ce vrei să ne mai spui? Vreau să vă mai spun tot în virtutea și lucrurilor spuse de domnul Norman, pentru care am respect deosebit. Am învățat multe de la dânsul în cele 2 emisiuni și invit oamenii să revadă emisiunile, pentru că fiecare cuvânt, fiecare propoziție de acolo îi va ajuta să înțeleagă mai bine realitatea americană și pe cei din România o să-i ajute să înțeleagă normalitatea. Nu este normal ce se întâmplă în România.
mai aproape de normalitate este modelul american. Și dânsul ziceam că în America servește oamenii, Europa servește elitele. În paralelă, vreau să spun, platforma Euro for USA nu este creată pentru mine și asociații mei. Este creată pentru voi, pentru toată lumea, persoane fizice sau business. De aceea, în fiecare pagină a platformei este un buton, un click care are rolul de feedback și ajutor. Deci așteptăm din partea voastră sugestii. Suntem o companie foarte dinamică, orice sugestie bună vă servește pe voi, noi o aplicăm în platformă imediat. Am o propunere. Am o propunere. Da. Ne sfătuim și când e lansată platforma, poate chiar mâine seară, să facem o intrare în direct. Ca și cum clientul Nașu TV, da? Primul, accesează butoanele și vedem deschiderea oficială, corect? Poate nu o zi, hai să zicem mai multe zile sau o săptămână. Ok. După o săptămână facem simularea. Deocamdată toată lumea a auzit, eveniment unic, ideea mi s-a părut genială și trebuie spus că europenii au dat multă valoare Americii, da? Spre deosebire de tot felul de imigranți de ăștia pe care îi dă Trump afară și bine face. Și eu cred că va fi o platformă care va aduce mult bine, mult mai mult bine chiar și decât Facebook-ul. Pariul tău e foarte riscant, dar e foarte curajos și mie îmi plac aceste pariuri. Hai să facem pentru noi cea mai puternică platformă. Să batem și Facebook-ul. Că Facebook-ul trimite pisicuțe, tot felul de chestii drăgălașe, dar uite, lumea se prăbușește în timpul ăsta. Eu vreau ca această platformă și cu ideile noastre și cu ideile altora, polonezi, români și așa mai departe, să ducă la o lume mai bună. Let's make the world great again. Poate suntem naivi, dar măcar visăm frumos și ați văzut uneori visele se împlinesc și se și răsplătesc. Luminița... Iar aceste vise nu sunt doar faptul că le avem în somn și ne trezim dimineața la o realitate, este vorba de visele care preced o strategie și apoi faptele. Da. Deci, da, deja primesc mesaje, oameni care vor să intre. Domnul Horneț, ultimul cuvânt. Țin să vă mulțumesc, este o propunere care m-a emoționat și mă onorează. Sigur, ați văzut, domnul Radu ține să oprească locul 1, o să mă mulțumesc cu locul 2. Este o platformă la care eu visez de mult. Am un handicap pentru că nu știu limba engleză, nu știu la modul cursiv și de conversație, doar așa de business. Am apreciat la momentul în care președintele Trump s-a înscăunat, cum se zice, ceea ce am citit eu din prima zi, a spus energii regenerabile, plecați după energii regenerabile. Asta a fost un semn, chiar dacă a anunțat retragerea de la conferința de la Paris, dar nu e așa de ușor să se retragă, am citit și eu condițiile, dar poate că între timp lumea va fi mai curată referitoare deci la eu am poluare. un pariu de făcut. Eu fac pariu că prin platforma Euro for USA, domnul Horneț va ajunge în curând la urechile celor mai importanți investitori, pentru că până se prinde ea ce bani se fac din arderea gunoaielor, din toate deșeurile, prin orice deșeuri, inclusiv agricole, atunci vor năvăli toți la Horneț și
exact ce îi spuneam, Luminița, incredibil, până să ne cunoaștem, până să aflu despre acest proiect uriaș, îi spuneam domnului Horneț într-o seară pe terasă, după o emisiune lungă, domnul Horneț, nu mai pierdeți vremea în România cu politicieni, cu guverne, că ăștia nu pricep. Nu o să bage niciodată bani. America este pasul următor. Domnul Horneț, fac pariu că dumneavoastră într-un an de zile nici nu mai stați în România, stați în America să învățați pe americani cum se fac bani, cum se face mai puțină poluare și curățenie. Luminița, ultimul cuvânt, te rog, continuăm și în alte seri, dar a venit olteanul ăsta de Cartianu și vrea să mă dea afară. Bun. Deci, într-adevăr, ideea nu este bună, este genială și vreau să spun inclusiv ție, care deja știi câte ceva despre acest proiect și ai simțit fior de și raspinării sau de încredere, dar vreau să spun inclusiv ție, nașule Radu Moraru, dacă ai ști ceea ce știu eu, n-ar fi te-aș electrocuta. Așa că pe toți trebuie să vă iau încet să vă protejez. Da, doze mici. Luminița, va fi o revoluție. Doze mici, eu am spus că doar faptul că pe noi ne va ajuta această platformă și deja facem revoluție în America, dar rămite când vorbim de business-urile care se vor crea și mai ales de, cum spuneai tu, până la urmă comunitatea asta va fi valoroasă. Și vrei să spun ceva? Păi eu cred că motoul ar trebui să fie Make Europe Great Again. Că doar așa se poate renaște Europa, corect? Va fi o combinație interesantă între Make America Great Again, Make Europe Great Again și Make Romania Great Again. Doamne ajută! Mulțumim mult! Mai fac și eu un anunț de final. Domnul Horneț va porni la toamnă o emisiune la Nașu TV prin care va încerca să răspundă tuturor întrebărilor de pe planeta asta, nu doar din România. Românii de pretutindeni vor putea pune întrebări, oameni de afaceri vor putea pune întrebări referitoare la revoluția pe care o va produce. Așa cum am produs revoluție în livezi, vom produce o revoluție și în ecologie, și în economie, și într-o viață mai bună. Luminița? Și le rog frumos să fie primul care îmi scrie pe adresa de e-mail info@euroforusa.com proiectul, propunerile, așteptările. Perfect. La fel din partea tuturor care au văzut emisiunea și celor cărora le va ajunge mesajul despre deschiderea oficială a acestei platforme. Să fie într-un ceas bun, Doamne ajută, iată, suntem născuți în aceea zi, Nașu TV USA și Euro for USA, 4 iulie. La mulți ani!